10 aprilie 2025. Cine să gândea vreodată că o să vedem din asta? Zăpadă, zăpadă la nas. Ia uite. Ninge așa frumos. Nu mai mă așteptam și la chestia asta. Să văd așa zăpadă. O să ieșim la Bulgaria afară. Foarte tare. Furtună cu zăpadă și cu trăznete. Da, e incredibil. Februarie, martie, bine. Și acum când au florit toți pomii, să alege praful de toate florile. Știință, cine să pune cu Domnul? Nimeni. Ciao și bausi.